Salut! Bine ai venit pe canalul unde te ajutăm să devii un bărbat modern și încrezător și să cucerești acea femeie specială. Astăzi vom vorbi despre ceva ce probabil ne-am întrebat cu toții cel puțin odată. De ce femeile înnebunesc după bărbații care știu să se miște, să atingă și să flirteze eficient? Contactul cu o femeie ar trebui să fie natural și ușor, fie că este vorba de prima sau a 10-a întâlnire. Cea mai bună modalitate de a crea confort și intimitate este contactul fizic. Femeile se topesc literalmente sub atingerea unui bărbat, iar dacă știi cum să atingi corect, ea va fi înnebunită după tine. În acest videoclip îți voi arăta 5 locuri pe care ar trebui să le atingi pentru a face o femeie să te dorească. Puterea contactului fizic este imensă. Poți fi acel bărbat care știe ce face sau poți, dimpotrivă, să strici totul și să o respingi. Corpul unei femei este plin de terminații nervoase, așa că există puncte fierbinți de care s-ar putea să nici nu fii conștient. Acestea sunt locurile pe care ar trebui să le atingi. Stimularea corectă a zonelor sensibile ale unei femei poate crea senzații incredibile. Hai să explorăm aceste 5 locuri magice. Numărul 1. Scalpul. Scalpul unei femei este unul dintre cele mai bune locuri pentru a fi atinsă. Această zonă este bogată în terminații nervoase care promovează eliberarea de oxitocină, un hormon ce reduce stresul, promovează calmul și sporește plăcerea. Ignorarea acestei zone este o mare greșeală pentru bărbați. Începeți prin a vă trece ușor degetele prin părul ei, fără a folosi unghiile, alternând între mișcări blânde și mai încrezătoare. Terminațiile nervoase din scalp răspund foarte rapid, atingând chiar și cele mai fierbinți zone, ceea ce poate provoca o excitație intensă. De ce scalpul? Un masaj al scalpului nu numai că relaxează, dar poate crea și o conexiune emoțională profundă. Eliberarea de oxitocină reduce stresul și sporește sentimentele de bunăstare, intimitate și încredere. Este o modalitate excelentă de a iniția o întâlnire mai intimă și de a o pregăti pentru următorul pas. Tehnicile de masaj al scalpului sunt simple. Încercați diferite tehnici de masaj, de la mișcări circulare blânde la presiuni mai ferme. Puteți folosi chiar și uleiuri esențiale pentru a spori plăcerea și relaxarea. Cheia este să observați cu atenție reacțiile ei. Fiecare femeie este unică, iar ceea ce funcționează pentru una poate să nu funcționeze pentru alta. Ascultați-i corpul și adaptați-vă nevoilor ei. Numărul 2. Lobul urechii. Lobul urechii este una dintre cele mai evidente și totuși sensibile zone ale corpului unei femei. Poți lucra cu el în 2 moduri, prin cuvinte sau prin senzații fizice. Șoptește-i fraze în ureche, cum ar fi "vocea ta mă scoate din minți" sau "nu pot rezista când porți ținuta aia". Acest lucru o va trezi cu siguranță și va crește excitația. Atingerile ușoare ale lobului urechii și respirația caldă și energică în zonă o pot face să tremure. Încearcă diferite variante și urmărește cum se desfășoară magia. Șoaptele și frazele au un efect puternic. Cuvintele au o putere imensă atunci când sunt folosite corect. Șoaptele în ureche îi stârnesc imaginația și intensifică răspunsul corpului ei. Apropierea buzelor tale și căldura respirației tale pe pielea ei creează o experiență profund intimă și erotică. Nu te limita doar la cuvinte. Mușcăturile ușoare și sărutările pe lobul urechii pot fi extrem de eficiente. Alternați tehnici pentru a menține lucrurile interesante și asigurați-vă că îi monitorizați reacțiile pe măsură ce vă ajustați abordarea. Numărul 3. Stomacul. Faptul că femeile își fac adesea griji pentru stomacul lor face ca această zonă să fie și mai importantă. Nu subestimați această zonă, deoarece mușchii abdominali sunt conectați la cele mai fierbinți părți ale corpului. Chiar și o stimulare ușoară aici poate crește semnificativ dorința, deoarece această zonă este bogată în terminații nervoase. Treceți ușor cu degetele de-a lungul stomacului ei, apropiindu-vă și îndepărtându-vă, creând un sentiment de anticipare. Această conexiune cu zonele sensibile sporește efectul. Stomacul este o zonă cheie datorită proximității sale față de zonele extrem de erogene. Stimulând-o, nu numai că intensificați excitația,
dar creați și un sentiment de apropiere și vulnerabilitate, care poate fi foarte puternic. Tehnicile de mângâiere pot varia, mișcări moi și lente, atingeri ușoare cu vârful degetelor sau o presiune ușoară care urmează curbele corpului ei. Cheia este să mențineți un ritm care relaxează și excita simultan. Numărul 4. Ceafa. Puful fin care acoperă ceafa face ca această zonă să fie deosebit de sensibilă. Despărțiți-i părul și sărutați ușor ceafa, deplasându-vă treptat spre urechea ei. Acest loc este atât de sensibil încât te poate înnebuni. Ceafa este una dintre acele zone care, atunci când este stimulată corespunzător, provoacă pielea de găină în tot corpul și crește semnificativ excitația. Puterea sărutului pe ceafă este subestimată. Din cauza numărului mare de terminații nervoase, un sărut ușor și persistent în această zonă poate fi extrem de erotic. Acesta intensifică dorința și adâncește respirația. Chiar și lucruri simple, precum respirația ta, fac diferența. Respiră ușor pe ceafa ei. Să șoptești cuvinte tandre și seducătoare. Acest lucru nu numai că crește excitația, dar întărește și conexiunea emoțională dintre voi. Numărul 5 este partea din spate a genunchiului. Ce o face o zonă erogenă? Este o zonă nervoasă care este rareori atinsă. Aceasta este ceva nou pentru ea, deoarece este de obicei o zonă neatinsă de cunoștințe sau colegi. Atinge ușor partea din spate a genunchiului ei, apoi mișcă-te încet spre coapsele ei. Acest lucru este foarte intim și semnalează simultan apropierea ta de atracția principală. Începe cu atingeri blânde, privind-o direct în ochi. Sfat. De fiecare dată când atingi o femeie, privește-o în ochi. Acest lucru nu numai că demonstrează încredere, dar contactul vizual ajută la crearea unei atmosfere seducătoare. Explorarea necunoscutului crește întotdeauna interesul. Partea din spate a genunchiului este o zonă care este adesea trecută cu vederea, dar poate fi incredibil de erogenă. Explorând-o, îți demonstrezi experiența și atenția la detalii. Tehnicile de stimulare de aici sunt simple. Folosește-ți degetele pentru a trasa cercuri sau linii moi pe partea din spate a genunchiului ei, alternând mișcări ușoare cu o presiune puțin mai fermă. Acest lucru trezește terminațiile nervoase și îi sporește dorința și anticiparea. În cele din urmă, de fiecare dată când atingi o femeie, privește-o în ochi. Acest gest simplu demonstrează încredere și ajută la crearea unei atmosfere seducătoare. Toate femeile se bucură să fie atinse la momentul potrivit și de un bărbat pe care îl plac cu adevărat. Urmând aceste sfaturi, cu siguranță o vei lăsa profund interesată și atașată emoțional. Vă mulțumim că ați vizitat canalul nostru. Abonați-vă și dați like dacă v-a plăcut conținutul. Următorul videoclip este deja pe ecran. Ne vedem acolo. Și nu uitați, contactul fizic, atunci când este folosit corect, poate fi un instrument puternic pentru crearea unei conexiuni profunde și semnificative cu o femeie. Explorați aceste 5 puncte cheie și urmăriți cum se îmbunătățește relația voastră. Fiecare femeie este unică, așa că adaptați-vă întotdeauna abordarea la nevoile ei. Mult succes și ne vedem în următorul videoclip!